Bună, dragii mei! Am fost și eu la cinema să văd filmul Planeta Maimuților, Noul Regat. Sincer să fiu, îl așteptam de ceva vreme, a fost anunțat de ceva vreme și chiar eram nerăbdător ca să-l văd. Și ce pot să vă zic din prima este că a meritat. Nota de pe IMDb de 7.2 în acest moment, la doar câteva zile de la premieră, este pe merit. Poate chiar o să crească nota între timp pe IMDb, pentru că este un film reușit nu numai ca acțiune, ca efecte, dar și ca idee. Filmul are un început mai lent, dar se justifică pentru că reușește să te introducă în acea lume când are loc acțiunea la cam aproximativ la 300 de ani după evenimentele din ultima parte, din noua trilogie, Planeta Maimuțelor. E foarte bine că îți prezintă personajele, îți prezintă lumea, te introduce în acea atmosferă. Efectele sunt surprinzător de bune, maimuțele au niște priviri foarte expresive, bine realizate, mai spune că sunt reale. Pot să zic că a fost chiar mai bun decât ultima parte, cea din 2017, dar bineînțeles cea mai bună parte rămâne cea din 2011, prima parte din trilogie, Planeta Maimuțelor Invazia, cum mulți alții sunt de aceeași părere. Dar nici acesta din 2024 nu a dezamăgit deloc, cum au fost multe continuări dezamăgitoare în ultima vreme a altor filme, acesta se pare că se menține. Este la fel de interesant și captivant ca și celelalte părți. Interesant cum se face introducerea oamenilor în această poveste. Poți să spui că e un film și un pic psihologic, pentru că prezintă foarte bine natura umană, așa cum este ea, se subliniază. Locomia, interesul, aceste însușiri ale oamenilor pe care maimuțele le detestă și îi consideră o amenințare pe oameni. Dar nici maimuțele nu sunt, ca să zic așa, ușe de biserică, au și ele personajele lor negative, cu mai ales Proximus, un lider al maimuțelor care încearcă să unifice clanurile de maimuțe, folosind tehnologia umană, cea străveche, și care e avid după putere, dornic să cucerească și își transformă în sclavi semenii. Acest personaj Proximus îi se pare că seamănă cu maimuța din Cartea Junglei, care încerca de la Mowgli să obțină secretul focului. La fel și acest personaj Proximus vrea să pună mâna pe tehnologia oamenilor pentru a avansa și a conduce lumea. Îmi place ca personaj tânăra Me, cea din tabăra oamenilor. Actrița joacă bine rolul, mi-a plăcut mai ales la sfârșit, când se vede originea de unde provine aceasta și când totul se leagă. Filmul e potrivit pentru toată lumea. Nu e un film SF plictisitor cum au fost multe în ultima perioadă, în genul Creatorul, de exemplu, la care mi s-a părut foarte plictisitor și foarte slab făcut ca film SF. Nu m-a ținut deloc acela, Creatorul în suspans, un exemplu mai recent de film SF. Nu e cazul și acestui nou film, Planeta Maimuțelor. E un film pe care eu îl recomand să-l vedeți la cinema, pentru că are efecte bune, imagine bună, coloană sonoră bună. Pentru a simți filmul, eu vă recomand să-l vedeți la cinema. Este un film de neratat pe acest an. Eu așa zic că nu veți regreta, e o experiență plăcută. Puteți să-l vedeți și cu prietena, erau multe fete în sală când l-am văzut eu la cinema. Filmul durează 2 ore și 20 de minute, dar care nu se simt. Poate prima parte a filmului care e mai lentă, dar după aceea compensează cealaltă jumătate a filmului. Dar cum am zis, prima parte nu e inutilă. Cred că este potrivit și pentru cei care nu sunt fani filme SF. Mi-a plăcut în acest film că nu sunt lucruri exagerate, nu sunt faze trase de păr, adică nu este foarte SF, totul are o logică. La cum se termină filmul pare că vor mai fi continuări, să sperăm că la fel de bune, până acum s-au menținut toate filmele din serie pe o linie bună, să sperăm că și viitoarele vor fi la fel de bune. Deci dacă vă era dor de filme bune, mergeți la cinema la acest film, pentru că am senzația că în ultima vreme filmele bune sunt cam pe cale de dispariție. Acesta se pare că va fi un film de neuitat, la fel ca și celelalte 3 părți anterioare. Mi-a plăcut că a avut o idee, te-a făcut să-l simți și să zici la un moment dat, wow, da, sau bravo, sau faze la care îți vine să aplauzi. Cam asta a fost părerea mea despre acest film. V-am salutat și să auzim numai de filme